Sunt Denis și astăzi facem episod din Minecraft. Acum să dăm volumul mai încet. Așa să zicem. Bun, așa. Nu va spune prea tare. Bun. Început într-o mapă de explozire. Trebuie să tăiați lemn. Chiar aici o să ne facem casă, că dacă murim, chiar aici o să ne spunem. Lângă căsuța noastră dragă. Sau ne spunem de ne pune patul. Ok, acum să tăiem lemn. Așa. Mereu să calcul lemnul trebuie. Deci la mine mi-ar trebui cam 3. Crafting table, bețe și pentru a face unelte. Da, să mai iau și încă unul pentru bețe și încă unul pentru a face chestii. Ia vedeți, ăsta, aici o să ne facem casa. Bun, acum ne facem niște bețe. Un crafting table. Și scuzați de lag. Acum ne facem un turnăcop. Așa, mai facem niște bețe. Furnal. Eu spun furnal, mai multe lucruri le spun în engleză, da? După ce am făcut turnăcop de piatră, mai minăm ca să stăm de texturile. Nu mai mult să spune, da. Să fie expert, noi că nu pot filma atât de mult. Și dacă tot să faci de videoclip, aplicare de filmește mobilele, dacă le și în col. Uite aici lângă acestea. Și aici putem, aici arată că l-am filmat, dar putem da să filmăm. Putem face poză și aici putem. Dacă dați extensiunea nu dacă puteți să ne facem un episod de următor. Da, puteți să luăm niște lemn.
episodul următor o să fac adică era. Poate că într-un episod o să facem server, dar nu. Dar nu, la ce caz. Nu știu, ne mai facem un canal. La poate trebuie 3 lemn, 3 lână. Nu contează ce lână, numai lână să fie. Deci, o să culoare lână, deci la mulți, la toate. Cred că ne trebuie să... Nu. Sau ne facem o casă. Hai, ne facem mina. Facem mina. Aici nu sunt mai jos, pentru că o să-mi apar monstruleții. Să închid. Așa. Și cred că o să mai minez pe aici. La firea lumină. Avem și piatră și lumină. Of. Nu, aici nu mai minăm. Din ăsta, să vedem cum se numea. Granit. Nu, din granit vă faceți fel de piatră roza, roșie, nu știu ce. Cred că e crem. Și vă puneți pe jos. Deci face noapte și o să apară monstruleții. Și ca să vă faceți torțe. E mai simplu dacă nu minați. E să scuzați de lag. Lag erare. O să faceți așa. Deschidem furnalul. Punem un lemn și un lemn prelucrat. Și ne iasă cărbune. Cu cărbunele ne trebuie un post și ne facem torțe. O să pun fără monstruleți, că nu vrem să murim în primul episod. Așa. Nu asta, așa. Hei. Așa. Bun. Dacă deci avem un bot și un cărbune. Putem să facem și în mână. Și iau. O de 4 torțe. Îmi place mie că îmi dă 4 torțe. Dacă vă faceți casă, nu vă spun că fiecare să ca tot din episodul de azi, revenim azi cu următorul episod. Și ne vedem în episodul următor. Pa!